Salutare! Bine ai venit în episodul 9 al webinarului Viața în cuplu. Și astăzi vom vorbi despre ultimul pas din creșterea vibrației în relații. Ultimul pas fiind intitulat Emoțiile, obiectivele și acțiunile noastre în relații. Și ca prima emoție este iubirea. Iubirea este atunci când îți iubești partenerul așa cum este și așa cum nu este. Prin urmare, obiectivele, acțiunile și emoțiile noastre determină rezultatul relației. Și acum haideți să stabilim. Suntem în fază de creare a relației sau suntem în fază de distrugere a relației? Și aici, ceea ce vă recomand eu este să aveți în telefonul vostru, în calculatorul vostru sau pe foița voastră harta conștiinței a lui David Hawkins, pentru a putea vedea suntem în fază de distrugere sau suntem în fază de creație în orice moment. Și cum vedem asta? Ceea ce reprezintă această hartă este emoțiile, obiectivele și acțiunile noastre în ce categorii se află. Se află atunci când noi acționăm din putere sau când acționăm din forță. Atunci când acționăm din putere, reprezintă că tu alegi ceea ce îți dorești și respecti alegerea partenerului. Forță reprezintă atunci când tu îți impui ceea ce gândești sau ceri de la partenerul tău să facă ceea ce el nu a ales sau ceea ce lui nu-i place. Atunci când acționăm din putere, ea este una constantă, este permanentă, este invincibilă. Când acționăm din forță, ea este de scurtă durată și consumă energie, astfel oscilează, vibrează, da? Când suntem în emoții negative, când suntem pozitive, mai puțin negative, mai puțin pozitive și tot așa. Cum putem să observăm în ce categorie suntem, putem utiliza această hartă. De exemplu, la emoții. Atunci când suntem în ură, lăcomie, învinuire, umilire sau acționăm ca o persoană răzbunătoare, dușmănoasă, rușine, vinovăție simțim, da? Suntem în sub 200, adică suntem în zona de forță și suntem în faza de distrugere a relației. Atunci când acționăm cu iertare, acceptare, încredere, optimism, iubire, înțelegere, iertare, cum și-am spus la început, da? Îngăduitor, atunci suntem în faza de creare a relației. Această hartă vă va permite să vă vedeți acum și aici unde sunteți și din ce zonă acționați. Deci ceea ce vă recomand este să acționăm din putere și nu din forță. Vă urez mult succes, spor la treabă și ne vedem în ultimul episodul 10, episod generativ. Pa, pa!